Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Părinte simțite, binecuvintează. Hristos, adevăratul Dumnezeu nostru, pentru rugăciune preacurată este ale Maicii, ale Sfinților, Sfinților și tuturor daților apostoli, ale Sfinților, Dreților, Dumnezeiești, Părinții, Ioachim și al Ocrotitorii noștri, ale Sfintei Mucenițe Filoteia, Ocrotitoarea noastră, ale celor dintre Sfinți Părintele nostru, Ioan Gură de Aur, Arhiepiscopul Constantinopolului, a care Dumnezeiască liturghia săvârșit, ale Sfântului Ierarh Spiridon, pomenit astăzi, pentru ale tuturor Sfinților să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitor. Ceea ce s-a întâmplat cu el mai
sa, mitra nu era podobită cu podoabe scumpe și adeseori purta pe cap, atunci când slujea ca ierar, o mitră de paie sau din stuf, din papură făcută. Smerenia aceasta este clar că l-a dus în ceruri și a fost cinstit și rânduit de Dumnezeu neputrezirea trupului. Neputrezirea trupului, adică Sfintele Moaște, care fac minuni de atunci și până astăzi. Și astăzi se spune și se dovedește lucrul acesta, că an de an, papucii Sfântului Spiridon, care sunt dintr-o pâslă, așa, brodată, dintr-o catifea, an de an ei se întorcesc ca să arate că Sfântul Spiridon părăsește racla și merge și iese în ajutor. De aceea sunt foarte mulți marinari care l-au văzut pe mare și au salvat de nec sau de furtună. Sunt foarte multe mărturii din insula Corfu și din toată Grecia, în care spun că s-au întâlnit cu un bătrânel care avea chipul Sfântului Ierarh Spiridon. Și adeseori, papucii Sfântului, când sunt schimbați, se plin de nisip sau are auge pe margine. Deși niciodată moaștele nu ies de acolo din racă, și e clar că Sfântul câteodată părăsește racla și iese în ajutorul celor ce îl cheamă. Este un lucru bine știut până astăzi. Iată și noi am fost de curând la Corfu, la Sfântul Spiridon și trebuie să vă spunem că este o racă mare, cât statura unui om, care are un capac foarte greu și capacul se închide pentru că așa este tradiția de câteva sute de ani. Deci, la închinarea ultimului perelin de seara, capacul se închide și se încuie racla cu o cheie. Este o cheie care are sute și sute și sute de ani. Și adeseori, a doua zi, nu pentru că ar fi stricată iala raclei, ci a doua zi racla nu se poate deschide. Se descuie câteodată broasca aceasta, încuietoarea aceasta, dar racla nu se poate deschide, pentru că este clar, este semn că Sfântul Spiridon este plecat din racla. De aceea, câteodată racla stă și câte o zi întreagă înguiată, nedeschisă, pentru că încă nu s-a întors Sfântul Spiridon de la cei ce au cerut ajutorul. Asta este un semn, iată până astăzi, că Sfântul pleacă în ajutorul celor ce îl cheamă și îl solicită, îi solicită rugăciunea. Și asta o dau mărturie părinții de la această biserică a Sfântului Spiridon din Corfu și pelerini care adesea nu găsesc racla deschisă, pentru că în ziua aceea nu s-a putut deschide racla, nu s-a putut descuia, sau nu s-a putut ridica capacul raclei. Așadar, ce concluzionăm noi? Că Sfinții ies în ajutorul nostru, vin și aleargă către noi, atunci când noi avem credință. Și iată că o mărturie, dacă mai trebuia o mărturie în plus, se întâmplă și această minune cu Sfântul Spiridon, care adesea părăsește racla, an de an se schimbă papucii pentru că sunt tociți, și mitropolitul zonei dă mărturie, chiar a dat o mărturie publică la un post de televiziune din Grecia, unde a spus că vă dau mărturie că picioarele Sfântului Ierarh Spiridon sunt altfel față de picioarele unui alt sfânt care are moaște întregi. Sunt altfel chiar față și de mâini și de întregul corp. Pentru că picioarele Sfântului Spiridon, cu care călătorește atâția și atâția kilometri mergând în ajutorul celor ce îl cheamă, sunt picioare cu țesut adipos și sunt talpa picioarelor, are forma țesutului și nu numai, ci chiar și culoarea unui picior de om viu. Deci un om care viețuiește. Așa că de aceea și papucii aceștia încălțăminte se schimbă an de an, pentru că se tocește uneori chiar și de două ori pe an sunt schimbați, pentru că se deteriorează vizibil văzând cu ochii și ele sunt împărțite mai apoi parohiilor din întreaga lume, care l-au ocrotitor cu Sfântul Ierarh Spiridon. Sfântul Ierarh Spiridon să vă ocrotească pe toți, să ne ocrotească pe toți, să ne poartă rugăciunile sale. Și eu sunt convins că nu călătorește doar în Corfu sau în Grecia. Sunt
pentru că deja de ieri ați primit, iată, tradiția aceasta tradițională, această iconiță pe care o împărține prin cântul cu slujbă, și a fost chipul Sfântului Iachim, care atât grecii cât și iudeii spun că s-a apropiat foarte mult de chipul real, de astfel toată aveți o iconiță pe care nu o veți găsi, decât foarte rar, foarte rar. Este iconografia unei sărbători de la 9 decembrie, când este zămislirea de-a Sfintei Născătoare de Dumnezeu. De când Ana a primit vestea de la Înger, de când Ioachim a primit vestea de la Înger, s-au întâlnit în data de 9 decembrie, s-au întors la casa lor, unde avea să zămislească pe Preasfânta Născătoare de Dumnezeu. Și întâlnirea aceasta a fost, iată, surprinsă într-o pictură, a fost surprinsă, a fost închipuită, a fost pictată, a fost transpusă într-o pictură, întâlnirea dreptului Părintei Ioachim și Ana la Porțile de Aur. Pentru că așa spune tradiția, că în dreptul Porților de Aur s-a arătat pentru Ana, după rugăciune, s-a arătat faptul că se va întoarce soțul din această călătorie, va puznicie și areau să se zămislească în acea zi de 9 decembrie, să se zămislească pe Sfânta Născătoare de Dumnezeu. Dacă vă calculați, la 9 decembrie până la 8 septembrie, sunt 9 luni. Iată că această minune a fost pusă, această minune și bucurie pentru întreaga umanitate a fost pusă și într-o pictură, într-o icoană și veți primi și dumneavoastră icoana aceasta în care în planul îndepărtat o veți vedea pe Sfânta Ana care discută cu Îngerul Domnului și vine să-i dea vestea și mai apoi întâlnirea doi bătrânei, îmbrățișarea, dulce îmbrățișarea a celor doi bătrânei, Ioachim și Ana la Porțile de Aur, care aveau ca de la 9 decembrie, 9 luni de zile, s-o nască pe Preasfânta Născătoare de Dumnezeu. Poftă de la Iubit, în seara aceasta ne întâlnim la taina Sfântului Maslu,